Eu sunt răcit, pe de altă parte n-am nici microfonul la îndemână. Am văzut că mai nou Nobelul pentru literatură se poartă pentru muzicieni. Asta e și motivul pentru care am venit astăzi cu chitară. Poate prinde și eu un Nobel la un moment dat. Am să vă dau citire unui alt gând din prima mea carte, care se intitulează Incredibil iubesc. Trebuie să vă mărturisesc că am început anul trecut să public pe Facebook câteva gânduri, iar editura Libris, editorial de la Brașov, mi-a lansat propunerea de a publica aceste gânduri într-un volum. S-au ocupat de absolut toate demersurile care trebuie făcute, inclusiv au plătit producția, au plătit roll-up-urile pentru publicitate. Prin urmare, mă simt foarte norocos că n-a trebuit decât să le dau manuscrisul ca să apară această carte. Cartea a fost tradusă în limba spaniolă, pentru că am primit invitația să o lansez în Guadalajara, în Mexic. Până la urmă am ajuns la Avignon și am lansat-o la Avignon în limba spaniolă, în cadrul unui festival de muzică flamenco. Este actualmente tradusă și în limba germană și în spaniolă. Este tradusă în română, este tradusă în germană, în spaniolă și în engleză. Am să dau citire unui alt gând în această carte. Dincolo de tăcere. Dincolo de tăcere, sensuri fără de nume. Cuvinte nenăscute. Fond și forme sălbatice, nesăgetate de temnița vreunui cuvânt. Deschide ochii, cuvintele ruginite te țin în trecut. Cuvintele ruginite nu-ți mai țin pasul. Viitorul e tăcere nespusă. Curajul de a gândi dincolo de limba ta. Curajul de a gândi dincolo de cuvânt. Curajul de a gândi dincolo de gânduri. Curajul de a te naște în moarte. Curajul de a naște sensuri noi. Curajul de a zbura dincolo de tăcere și zicere. Imaginează-ți că pe lângă trecut, prezent, viitor, mai este încă unul în plus. Este încă unul în plus. Nu-i așa că el este?
Nu e așa că el încă nu are nume? Nu e așa că încă nu-l cunoști? Întinde-i o mână și trage-l afară din oceanul tăcerii. Îl simți? Rupe haina cuvintelor de pe tine și eliberează-te de sensurile impuse. Fii tu dincolo de tăcere. Vă mulțumesc!